Ne-am mutat în Irlanda, la Dublin, pentru că așa a vrut Domnul. Spun asta pentru că pur și simplu s-au întâmplat toate, nici nu știu cum. Doar ne-am dus acolo, pentru că Dumnezeu a avut și are o lucrare cu noi acolo, să ne folosească. Și vedem lucrul acesta. Înainte să merg, eram la biserică la noi în Oradea, unde am locuit, și eram la Biserica Betel, și a venit cineva acolo la biserică și ne-am rugat. Și a venit și mi-a zis așa: în curând, zice Domnul, te voi duce pe un alt pământ, pe unde piciorul tău niciodată n-a călcat, și vreau să vă pun într-o lucrare mare și vreau să te fac o mărturie, și mulți care azi nu vor să audă de mine, atunci se vor bucura să audă despre mine Dumnezeu. Și nu mă gândeam atunci că... Dar am zis, dacă Domnul a vorbit și Domnul va vrea, mă voi duce. Și într-adevăr, în următorul an, Dumnezeu ne-a... Adică s-au întâmplat lucrurile, soțul meu a plecat prima dată la Dublin și apoi am plecat și eu. Unde, de fapt, s-a născut al patrulea copilaș, care spunea Domnul prin cuvânt, prin glas profetic, că îmi va da o binecuvântare. Și așa a fost. Am ajuns acolo, apoi am venit, mi-am luat copii și am dus la Dublin. Dar Dumnezeu ne-a vorbit din nou că vrea, așa cum și la soțul meu i-a vorbit, că vrea să-l pună într-o lucrare. A făcut Domnul în așa fel încât l-a pus în... El este pastor a Bisericii Emanuel din Dublin, o biserică, și nu suntem mari la, mulți la număr, dar căutăm mai mult pe oamenii să-i aducem la mântuire. Ne axăm mai mult pe a pescui oamenii din larg, ca să le arătăm calea, să le arătăm pe Iisus Hristos, atât cu vocea noastră, cât și cu faptele noastre.